pentru aceste imagini. În această noapte, Antena 3 face turul revelioanelor de la petrecerea de Oscar de la Palatul Parlamentului. Vom trece pe la Opera Națională din București, apoi vom vedea cum petrec românii pe pârtia Clăbuceț din Predeal și cum se distrează la pensiunile din stațiunile montane. Iar începând cu ora 18:45 va fi difuzat un concert extraordinar Andrerie. Telespectatorii Antena 3 vor intra în atmosfera de petrecere de la ora 18:45, când este programat concertul Andrei Rieu de anul nou. De la ora 21 începe turul celor mai interesante locații de Revelion. La Palatul Parlamentului se vor recrea cadrul și atmosfera celor mai prestigioase premii de film de la Hollywood. Aici fiecare invitat va fi tratat ca o vedetă de Oscar. Pe scenă vor urca artiști consacrați precum Loredana, Horia Brenciu, Ozana Baravancea sau trupa Iuno Dance. Miezul nopții va prinde pe petrecăreți pe esplanada Palatului pentru cel mai spectaculos foc de artificii. Păstrăm nota elegantă și mergem apoi la operă. La Opera Națională București, invitații vor fi așteptați cu bucate alese, dar și cu un program artistic pe măsură. Nu vor lipsi canțonetele și ariile de operete, dar nici sonoritățile de swing, foxtrot, jazz, vals sau polcă. Meniul pregătit pentru noaptea de Revelion cuprinde preparate boierești, aperitive sofisticate, 3 feluri principale, dar și 3 tipuri de deserturi spectaculoase. De asemenea, la cerere sunt disponibile și meniuri pentru vegetariani sau pentru copii. Pentru amatorii de alt gen de distracție, ne dăm jos hainele festive, ne punem combinezoanele și bocancii și mergem pe pârtia Clăbuceț din Predeal. Aici petrec mii de români noaptea de Revelion și, așa cum s-a întâmplat de fiecare dată, mulți dintre aceștia vor trece noul an pe schiuri. Rămânem la munte pentru o petrecere tipic românească. Grupuri de prieteni, familii numeroase, meniuri tradiționale, grătare, țuică fiartă. Antena 3 vă va arăta cum se petrece la o pensiune din Bistrița Năsăud. Turul revelioanelor se va încheia în jurul orei 3 dimineața, când vor fi difuzate în reluare concertele extraordinare Andrei Rieu de Crăciun și de Anul Nou.